Colț stânga sus, satul mare, în dreapta lui satul mare avem Baia Mare, în dreapta lui Baia Mare avem Suceava, în dreapta lui Suceava avem Botoșani, sub Botoșani pe partea dreaptă a hărții pe margine avem Iași, sub Iași avem Vaslui, în stânga lui Vaslui avem Bacău, deasupra lui Bacău avem Piatra Neamț, în stânga lui Piatra Neamț și în stânga lui Bacău avem Miercurea Ciuc, în stânga lui Miercurea Ciuc avem Târgu Mureș, deasupra lui Târgu Mureș avem Bistrița, în stânga lui Târgu Mureș avem Cluj-Napoca, deasupra lui Cluj-Napoca avem Zalău, sub Cluj-Napoca avem Alba Iulia, în stânga lui Alba Iulia avem Deva, în dreapta lui Alba Iulia avem Sibiu, în dreapta lui Sibiu avem Brașov, în dreapta lui Brașov, sub Miercurea Ciuc, avem Sfântul Gheorghe, pe partea stângă avem Timișoara, deasupra Timișoara avem Arad, sub Timișoara avem Reșița, sub Reșița, continuând pe marginea hărții, avem Drobeta Turnu Severin, continuând pe marginea hărții, avem Craiova, jos, în dreapta lui Craiova avem Slatina, în dreapta lui Slatina avem Alexandria, în dreapta lui Alexandria avem Giurgiu, în dreapta lui Giurgiu avem Călăraș, în dreapta lui Constanța avem Constanța, deasupra lui Constanța avem Tulcea, în stânga lui Tulcea avem Brăila, sub Brăila avem Slobozia, în stânga lui Brăila avem Buzău, în stânga lui Buzău avem Ploiești, sub Ploiești avem București, în stânga lui Ploiești avem Târgoviște, în stânga lui Târgoviște avem Vâlcea Pitești, în stânga lui Pitești avem Râmnicu Vâlcea, în stânga lui Râmnicu Vâlcea avem Târgu Jiu, deasupra lui Râmnicu Vâlcea avem Sibiu, în dreapta lui Sibiu avem Brașov, în dreapta lui Brașov avem Sfântul Gheorghe, în dreapta lui Sfântul Gheorghe și deasupra lui Buzău avem Focșani, iar deasupra de Focșani avem Bacău, iar deasupra lui Bacău avem Piatra Neamț.